Dragul meu David, astăzi e ziua cea mare, ziua mult așteptată, ziua anunții noastre. Ce mare har! Îi sunt recunoscătoare lui Dumnezeu pentru că ne-a adus împreună, într-un mod atât de unic și minunat, într-un moment atât de neașteptat. Sunt copleșită de dragostea ta, dragoste pe care continui să mi-o arăți și în momentele mai puțin bune. Tu emani bunătate, altruism, smerenie, răbdare. El te-a înzestrat cu atât de multe calități. Ești cel care ne-a demonstrat statornicie din prima zi a relației. Ești un exemplu pentru mine. Vreau să-ți promit că îmi voi da silința zi de zi să devin femeia de care tu ai nevoie, ajutorul potrivit, cea care îți face bine în toate zilele vieții tale, cea care te susține și înțelege lucrul de care ai nevoie disperată. Respectul. Vreau să-ți promit că voi deveni mai bună numai prin puterea lui Dumnezeu. Înțeleg că dezvoltând relația cu El, ne vom dezvolta și pe a noastră. Împreună vom trece prin toate lucrurile, dar nu singuri, ci cu ajutorul Tatălui nostru. Vreau să căutăm în mod intenționat să aruncăm asupra Lui îngrijorările noastre, să ne încredem că El poate să ne ofere pacea în toate circumstanțele. Mulțumesc pentru ceea ce m-ai învățat. În primul rând, să iau lucrurile mai ușor, să abandonez totul în mâna Lui, să visez. Mulțumesc pentru că ai cele mai sincere intenții de a-mi fi un ajutor și un susținător. Ești comoara mea. A ta soție, Teodora. Draga mea, trebuie să recunosc că aceste cuvinte pe care ți le transmit sunt pline de emoție, sunt profunde și chiar sunt din inimă. Relația noastră a avut un început aparte, nefiind niciunul dintre noi în căutarea unui partener. Ai venit în Timișoara și m-ai cucerit, întâi cu frumusețea ta și apoi cu bunătatea ta, cu dragostea ta. Ai fost exact ceea ce eu căutam, dar fără să știu, persoana pentru care m-a rugat și Dumnezeu a știut perfect că de tine am nevoie. Îți mulțumesc că alături de tine mă simt în largul meu, mă faci să zâmbesc, să râd, mă susții, mă însoțești și rugăciunile pe care le facem împreună mă calmează. Ador timpul petrecut cu tine și simt calitatea pe care o are acest timp. Nu doar că m-a maturizat relația aceasta, ci în fiecare zi Dumnezeu știe cum să mă șlefuiască și să mă ajute să mă sfințesc. Nu știu ce va fi în viitor, dar te știu pe tine și îl știu pe Dumnezeu și pot spune că abia aștept fiecare zi în această formulă. Dar astăzi abia aștept să fac primii pași în această nouă viață. Primii pași chiar sună bine. Astăzi este despre legământ, cel mai solemn lucru pe care îl pecetluim înaintea lui Dumnezeu. Sunt atât de recunoscător pentru credincioșia ta, farmecul și frumusețea ta și cu siguranță mă simt onorat să fiu iubit de tine. Astăzi spun da și aleg să mă încred în El pentru călătoria ce ne stă înainte. Al tău soț, David.